Bun venit la Odivu, podcastul în care vorbim despre motivație, sens și reconectare profesională. Eu sunt Raluca Răduță, coach transformațional și consultant în design thinking. Astăzi vreau să-ți spun ce mă ajută pe mine să îmi păstrez concentrarea în timp ce lucrez full-time și cresc proiectul personal. A construi ceva pe cont propriu în timp ce păstrezi în continuare jobul 9-5 nu este ușor, mai ales când îți dorești să nu rămână doar un hobby. Când spun un hobby, spun o activitate pe care uneori o faci, alteori nu, depinde de timpul pe care îl ai și de disponibilitate. Atunci când vrei să crești proiectul personal pe cont propriu și îți dorești să nu fie doar un hobby, înseamnă că investești timp, energie, bani, înseamnă că gândești strategic cum anume poți să-l crești, nu lași lucrurile la voia întâmplării. Să faci acest lucru nu este întotdeauna ușor, pentru că nu ai întotdeauna spațiul mental necesar pentru a o face. Pentru că spațiul tău mental este ocupat și de jobul tău full-time. De aceea e posibil, din cauza că timpul tău e limitat, să ajungi să te întrebi: oare dacă aș avea mai mult timp, l-aș putea crește mai repede? Adevărul este că de oricare parte te-ai afla, întrebări apar întotdeauna. Promovez din tot sufletul design thinking și încerc să trăiesc cât mai mult după principiile din design thinking, să le aplic în ariile din viața mea, profesional și personal. Atunci când fac coaching cu mine și îmi iau timp să reflectez la ce mă nemulțumește în ceea ce privește timpul investit în proiectul personal, la ce aș putea schimba, mă întorc mereu la primul pas atunci când aplic design thinking în coaching, și anume la acceptare. Nu mă mai întreb oare cum ar fi dacă mi-aș dedica tot timpul proiectului meu de soloprenor, ci pur și simplu accept locul în care mă aflu acum. Nu este o soluție pentru mine să mă dedic 100% doar proiectului personal și să părăsesc jobul meu full-time. Nu este o soluție pentru mine să mă dedic 100% proiectului personal, să-l dezvolt, să scriu mai mult, să lucrez mai mult, cu mai mulți clienți, deși mi-aș dori. Ci momentan, ce funcționează pentru mine este să păstrez jobul din corporație și în timpul liber să fiu soloprenor. Acceptarea înseamnă să nu mă mai întreb cum ar fi dacă, ci să construiesc pe baza realității mele și să aplic principiile din design thinking ca să desenez și să redesenez drumul meu profesional, pornind din locul în care mă aflu acum, angajat într-un job full-time și soloprenor part-time în proiectul meu de coaching. Am timp limitat, iar în acest timp limitat vreau să mă folosesc de resursele mele la maxim și mă concentrez asupra acestui aspect. Iar astăzi vreau să-ți spun 6 modalități care mă ajută pe mine să îmi păstrez concentrarea în timp ce lucrez, inclusiv la proiectul personal. Iar primul punct, prima modalitate, este transparența. Transparența înseamnă pentru mine să fiu deschisă în legătură cu ceea ce fac, în fața colegilor mei, față de șefii mei și față de compania la care lucrez. 2 lucruri la care țin foarte mult este respectul față de colegii mei și respectul față de munca mea. Și trebuie să recunosc, a fost foarte dificil pentru mine la început să fac transparent că lucrez și extra time. Mă simțeam vinovată, m-am gândit foarte mult la ce vor spune oamenii. Îmi era rușine să fac vizibil tot ceea ce fac. Însă mi-am făcut curaj și l-am spus. Apoi lucrurile au început să vină de la sine. Mi-a fost din ce în ce mai ușor să fiu vizibilă pe social media, fără să mai simt vină sau rușine. Când am ales să fiu transparentă, mi-am regăsit liniștea sufletească și împăcarea cu mine. Pentru că acum îmi este mult mai ușor să pun limite, să mă țin de programul meu de lucru 9-5 și să fiu cât mai eficientă în acest interval, să nu mai lucrez overtime pentru jobul meu full-time,
ci să dedic extra timpul meu pentru proiectul meu de coaching. În felul acesta, simt că sunt fair față de amândouă, atât față de jobul meu full-time, cât și față de proiectul meu personal. De exemplu, dacă am vreo conferință sau activitate la care trebuie să particip în timpul săptămânii în calitatea mea de coach și știu că acea activitate îmi ia câteva ore la rând, sigur îmi iau liber și sigur și spun care este motivul pentru care îmi iau liber colegilor mei. Limitele pe care am învățat să le pun mă fac să mă simt liniștită și așa simt libertatea de a face vizibilă munca mea de coach, de a posta pe social media de la evenimentele la care particip, fără să mă simt vinovată. Deci, pe scurt, transparența față de colegi și față de șefii mei mă ajută să am liniștea sufletească să lucrez pentru ambele, atât pentru jobul meu full-time, cât și pentru proiectul meu extra, cu liniște și cu focus pentru fiecare în parte, fără să mă simt vinovată că dedic mai mult timp unei activități sau alteia. A doua modalitate care mă ajută să îmi păstrez concentrarea este blocarea calendarului. De-a lungul timpului, am tot aplicat principiile din design thinking asupra programului meu de lucru ca să aflu ce funcționează cel mai bine pentru mine. Ceea ce o să spun nu este o rețetă universală, ci mai degrabă ar trebui să verifici ceea ce este optim pentru tine. Eu am testat, am învățat și am ajustat din mers, astfel încât să ajung la un program optim pentru mine. Mi-am dat seama că cea mai creativă perioadă din zi pentru mine este dimineața. Dintotdeauna am fost o persoană matinală. Îmi place să mă trezesc dimineața și mi-am dat seama că în liniștea dimineții îmi găsești cel mai ușor ideile și cuvintele. Așa că am vrut să folosesc la maxim această perioadă din zi. Pentru că timpul dedicat proiectului meu personal este limitat, găsesc mai greu 3-4 ore legate să lucrez fără întreruperi. Așa că ce funcționează pentru mine este să am cel puțin 45 de minute zilnic dimineața în care să scriu postări, articole, newslettere, informații adiționale la programe, scripturile pentru aceste clipuri audio. Deci, pentru acest lucru mă trezesc la ora 5 dimineața. Aceste activități sunt cele mai importante din punctul meu de vedere. Ele reprezintă prioritatea mea numărul 1, pentru că eu consider că pentru a avea impact în jurul meu, e nevoie să scriu conținut educativ și valoros. Deci a dedica timp acestei activități zilnic este obligatoriu din punctul meu de vedere. Așa că cel puțin 45 de minute dimineața fac acest lucru. Doar că am tot testat ceea ce pot face și ceea ce nu pot face. Și în ce sens spun acest lucru? Mult timp înainte să încep proiectul meu, am mers zilnic la sală, pentru că sportul este modul meu de a avea grijă de mine. Este ceea ce îmi dă energie și o stare de bine. Dar mi-am dat seama la un moment dat că nu am cum să le mai împac pe toate. Sport dimineața, activitate creativă tot dimineața, pregătit și trimis copilul la școală dimineața, clienți tot dimineața. Mă simțeam foarte vinovată că nu le puteam împăca pe toate. Și în plus, foarte stresată. Așa că am redesenat diminețile mele într-un mod optim pentru mine. Scrierea de conținut a continuat să fie prioritatea numărul 1. Clienți de la ora 8 la ora 9, de 2 ori pe săptămână maxim. De 3 ori pe săptămână sport, tot dimineața. Ce a însemnat acest lucru? A însemnat să nu lucrez cu foarte mulți clienți, ceea ce este fair având în vedere că nu e jobul meu full-time. Să continui să merg la sport, chiar dacă o fac de 3 ori pe săptămână, pentru că știu că acest lucru mă face să mă simt mai bine. Și aceasta este realitatea mea din acest moment. Dar asta nu mă oprește să creez și să ofer valoare cât de mult pot. În același timp, a fost o perioadă în care am încercat să am clienți în pauza de prânz,
Doar că mă stresam atât de tare încât am renunțat. Și de ce mă stresam atât de tare? Pentru că erau momente în care se prelungeau ședințele de la job și eram foarte stresată că voi întârzia la sesiunile cu clienții mei. Așa încât am renunțat, pentru că mi-am dorit să pot oferi valoare clienților, timpul și prezența mea totală și calmă. Așa că mi-am blocat calendarul pentru clienți doar dimineața de la 8 la 9 și seara de la 5:30 până la maxim 7:30. În timpul zilei, atenția mea e full la jobul meu full-time, iar seriile sunt dedicate lui Vlad și partenerului meu și celor 2 pisici din casă. În felul acesta, prin blocarea acestor intervale din calendarul meu, sunt împăcată, liniștită și pot delimita activitățile pe care le am în siguranță. Al treilea punct este reprezentat de planificarea activităților. Deci a treia modalitate prin care eu rămân concentrată la creșterea proiectului meu personal. Ca să pot face activitățile de care ți-am spus mai devreme, este nevoie de planificare. Am mers un timp fără planificare, dar chiar a fost un haos mental complet. Eram împrăștiată în zeci de direcții. Sunt tipul de persoană care le poate duce pe toate, dar pe termen lung mi-am dat seama că este imposibil și că cel mai probabil o să ajung în epuizare. Acum știu că pentru a mă simți liniștită și împăcată, este important să planific. Și ce înseamnă asta? În primul rând, să știu care sunt subiectele despre care scriu pentru următoarele 2 săptămâni. În felul acesta, nu mai intru în panică cu o seară înainte, întrebându-mă eu ce scriu mâine pe blog. Chiar dacă îmi rezerv doar 45 de minute și nu am timp să termin de scris articolul, de exemplu, știu că dacă încep din timp, chiar dacă îmi ia 2-3 zile să îl termin, tot o să fie gata la timp. Planificare înseamnă că eu știu că marți e zi de podcast și joi este zi de articol pe blog. De subiectele și textele trebuie să fie gata din timp, altfel risc să mă epuizez mental de stres. De asemenea, postările de pe LinkedIn și de pe Instagram le planific din timp și ele se postează automat. Există această funcție de postare automată la orele stabilite. În felul acesta pun limite clare între jobul meu full-time și proiectul meu extra, astfel încât să nu mixez activitățile între ele. De asemenea, un alt tip de planificare este legată de urcarea articolelor pe blog, de editările audio și video. Pentru că pe acestea nu le fac eu, le-am delegat partenerului meu pentru că se pricepe și pentru că am considerat că e important să dedic timpul meu 100% creării de conținut, adică acelei părți pe care eu o consider că aduce cea mai multă valoare în munca mea, alături, bineînțeles, de lucrul efectiv cu clienții. Dar ca partenerul meu să poată lucra la partea lui și el are nevoie de materiale din timp. Deci cu atât mai importantă este planificarea. De aceea încerc să am aceste materiale pregătite cu cel puțin 1 săptămână, 2 înainte. Bineînțeles, apar și lucruri neprevăzute. Este normal în momentul în care ai și un job full-time, în momentul în care ai și un copil care are și el nevoile lui sau sunt alte activități, o ședință cu părinții care apară pe nepusă masă. Toate aceste lucruri neprevăzute sau întârzieri ale mele duc, de exemplu, la faptul că în loc de ora planificată, la care avem planificat marțea și joia să se urce articolul pe blog sau clipul audio, probabil că există niște întârzieri și că nu mai respectăm acele ore. Dar aleg să nu pun foarte multă presiune pe mine, ci doar să învăț și să ajustez și să învăț din ceea ce se întâmplă zilnic,
tocmai pentru a putea regla, pentru a înțelege ceea ce este optim și ceea ce funcționează pentru mine. Și da, atunci când ai un proiect extra pe care vrei să îl consideri mai mult decât un hobby, este nevoie de planificare, de a cere ajutorul celor din jur, pentru că nu le vei putea face pe toate, deși poate chiar te-ai pricepe. Dar atunci când știi care sunt prioritățile tale, care este prioritatea ta numărul 1 în cazul activității tale extra, în cazul meu, de exemplu, din punctul meu de vedere, crearea de conținut și lucrul efectiv cu clienții reprezintă prioritățile numărul 1. Restul de activități poate fi preluat, din punctul meu de vedere, de alte persoane din jurul meu. A patra modalitate prin care pot să-mi păstrez concentrarea asupra proiectului meu extra este să fac sacrificii. Da, sună dur, dar este într-adevăr real. Iar dacă știi care îți sunt prioritățile, acele lucruri pe care zici că le sacrifici nu se vor mai simți ca și sacrificii. În general, cel mai des aud în jurul meu atunci când cineva vrea să înceapă un proiect pe cont propriu, un lucru. Și acel lucru este legat de timp. Cel mai probabil spune, nu am timp. Și este adevărat că nu ai timp atunci când vrei să faci în continuare activitățile pe care le făceai și până atunci în același fel. Și în plus să lucrezi și la proiectul personal. Sunt lucruri la care e nevoie să renunți. De fapt, sunt lucrurile pe care alegi să le faci, adică prioritățile tale, iar celelalte lucruri care nu sunt priorități or să dispară pur și simplu din calendarul tău. Pentru că nu vei putea să le faci pe toate în continuare. Și depinde dacă vrei să ții proiectul tău la nivel de hobby sau vrei să-l ridici la nivelul următor de proiect pe care vrei să-l crești. Eu încurajez echilibru, de aceea am făcut sacrificii pentru ca să mă pot concentra și pe munca mea și în același timp să nu-mi alterez relațiile, mai ales în ceea ce privește familia mea și prietenii. Poate că nu fac foarte multe activități distractive în timpul săptămânii, poate că nu citesc cât mi-aș dori, iar dacă mă apare vreun episod nou din serialul preferat Lunea, cel mai probabil mă voi uita la el vinerea. Ceea ce nu se întâmpla în trecut. Când apărea noul episod pe Netflix, atunci mă uitam. Doar că în acest moment știu care sunt lucrurile importante pentru mine. Familia, munca, proiectul personal, sănătatea. Acestea sunt prioritățile mele. De exemplu, nu particip la prea multe evenimente sociale, însă nu le mai simt ca și sacrificii, deși mai la început, când am început efectiv să lucrez și la proiectul personal, le consideram, mă frustrau foarte tare și acum pur și simplu știu care sunt prioritățile mele și le accept. Al cincilea punct, a cincea modalitate prin care pot să-mi păstrez concentrarea atunci când lucrez la proiectul meu personal, o reprezintă pauzele. Pauzele sunt importante. Pentru mine creează spațiul mental din care pot crea. Weekendurile sunt dedicate în mare parte familiei. Fie gătim împreună, fie ne uităm împreună la un film, fie pur și simplu dorm. Să dorm la prânz, fără să mă simt vinovată, a fost nevoie de ani de lucru cu mine ca să pot face asta liniștită și împăcată. Dar am învățat să-mi iau aceste pauze, să îmi ascult organismul și când am nevoie de odihnă să mă odihnesc. Nu să trag de mine așa cum poate o făceam acum ceva timp. Iar al șaselea punct, al șasea modalitate care mă ține concentrată în timp ce lucrez atât full-time cât și la proiectul meu personal, este comunitatea. Călătoria de soloprenor în timp ce lucrez full-time poate fi foarte singuratică. E nevoie să sacrific timp pentru a lucra la proiectul personal, iar acest lucru nu este întotdeauna ușor de acceptat, mai ales atunci când mă uit la oameni care participă la evenimente sociale, care se conectează social și
atunci trăiesc un sentiment de teamă, de acel fear of missing out. Doar că mă întorc mereu la principiile din design thinking și la primul pas, adică la acceptare. La începutul anului mi-am pus întrebarea: ce aș putea face să mă conectez cu oameni în continuare, cu oameni care pot să aibă un impact asupra călătoriei mele de solopreneur. Și am făcut niște pași în direcția aceasta. Am ales să lucrez cu un mentor, cu Manuela Ciugudean, un om extraordinar, unde găsesc întotdeauna inspirație și sfaturi bune. Cu ea am ales, de exemplu, să merg și într-un retreat în septembrie anul acesta, tocmai pentru că mi se pare un mod bun de a mă conecta cu alte persoane care au călătorii similare cu a mea. De asemenea, am rămas în contact cu colegi coach din școala de coaching pe care am absolvit-o, cu care mai schimb idei și impresii din când în când. Sunt de asemenea membru ICF, tocmai pentru a fi la curent cu noutățile. Știu și accept că nu pot dedica mai mult timp evenimentelor de conectare, deși știu cât de important este să fii la curent cu toate aceste noutăți, cu lucrurile care se întâmplă. Dar încerc de asemenea să nu stau nici foarte izolată, ci să planific, să încerc să planific și să fac cât de mult îmi permite timpul. Astăzi ți-am povestit din experiența mea, ce mă ajută să rămân concentrată în a avea un job full-time, dar să continui să lucrez la visul meu, la proiectul meu personal. Iar aceste 6 modalități, așa cum ți-am spus mai devreme, sunt: să fiu transparentă în fața colegilor și șefului meu cu ceea ce fac în acest proiect extra, să îmi blochez calendarul, să planific subiectele și textele pentru următoarele 2 săptămâni, să fac sacrificii prin prioritizarea lucrurilor importante și să fiu conștientă de aceste sacrificii pe care le fac, să fac pauze conștient și să mă conectez cât de mult pot cu comunitatea. Dacă te regăsești și tu într-un astfel de scenariu și vrei să explorăm împreună cum ai putea să construiești drumul tău profesional de acum încolo, îmbinând full-time jobul pe care îl ai cu proiectul tău personal, scrie-mi pe hello@ralucarăduță.com. De asemenea, găsești mai multe resurse pe site, pe ralucarăduță.ro. Până data viitoare, amintește-ți: claritatea nu vine din gândire excesivă, vine din acțiune, din curaj, dintr-un mic pas făcut cu intenție. Îți mulțumesc că ești aici și nu uita, nu ești robot, nu ești leneș, ești un om și motivația ta are nevoie de grija ta, nu de critică. Ne auzim curând. Rock it with grace.